Dumneavoastră foarte activ, deci nu boicotez, că mi-a spus dumneavoastră că boicotez. Participați doar dumneavoastră foarte activ la modernizarea orașului. Banii din taxele și impozitele cetățenilor municipiului Călăraș, unde se duc? Pentru că primăria se mișcă mai lent ca melcul. Și nu este doar metaforă. În schimb, se văd rezultatele muncii dumneavoastră. Am și o întrebare. Are voi în pantalon scurt pentru instituție? Dumneavoastră Educație, politică, educație, nu vorbiți de capul. Cumpăra că te știu, nu la chiul pe țară. Haideți să încheiem. Mihai, că e la mine în birou și îți dau toate răspunsurile. Da? Mulțumesc. Poate îl schimbați cu un arhitect. Declar închise de asta. Acolo este chiar.